Ara, ara, dragilor! Eu sunt Kitsune Senpai și ați intrat oficial pe Kitsune Academia. Ara, ara. Fără alte introduceri vom pune întrebarea roșie și anume, au grăsuțele vreo șansă cu Ikemenii? Ei bine, întrebarea asta mi-a venit din noul anime apărut, Deba Turovu Tuayamachi to, un anime recent apărut, cred că ultimul episod a fost în decembrie 2025. Și pot spune că este un anime foarte diferit față de ce ni s-a prezentat până acum în genul acesta de povești. Și prin povești mă refer la acest clișeu în care o fată mai pufoasă devine slabă doar pentru că nu mănâncă câteva zile, pentru că așa funcționează metabolismul, nu mănânci câteva zile, pac, devii slabă, pielea nu se lasă, ochii devin mai mari. După cum ne-am obișnuit din acest gen de povești, personajele pufoase sunt personaje în rol secundar, create pentru scop comic, sau au niște personalități foarte arogante, care pun în dificultate personajul principal. Desigur, aceste preconcepții sunt reflectate din realitate, standardele de frumusețe asiatice nu sunt un secret pentru absolut nimeni în privința ochilor mari, buzelor mici, talia foarte subțire. Asta atrage și asta se vinde până la urmă. Acum, de ce vreau să recomand acest anime? Sau mai degrabă manga, pentru că detaliază mult mai bine acțiunea și expune foarte bine trăirile personajelor față de anime care este ușor grăbit. Și sincer, dacă aș fi văzut animeul fără să fi citit manga, nu știu dacă m-ar fi atras atât de tare. De aceea recomand manga în prima fază. Ca o scurtă introducere pentru Deba Turovu Tuayamachi to, încă din primul episod ni se prezintă personajul principal, Yumeko, care suferă un accident sau mai degrabă o tentativă de sinucidere, urmată de o pierdere a memoriei. Încă din primele scene se poate interpreta că Yumeko a avut această tentativă din cauza că ar fi fost îndrăgostită de cineva care nu era de nasul ei, ceea ce determină o stimă scăzută de sine. Dar după această pierdere a memoriei, începe să se vadă dintr-o altă perspectivă, să fie recunoscătoare faptul că după acest accident este întreagă, care are două mâini, două picioare, are ambii părinți în viață, are un job, iar faptul că nu-și amintește mai nimic din viața ei, ea spune că fiecare zi îi se pare distractivă pentru că mereu învață ceva nou. Ceea ce face această poveste diferită față de celelalte este că Yumeko nu își schimbă fizicul deloc, doar încrederea. Încrederea în sine o schimbă foarte mult în relația cu cei din jur, în felul cum se poartă, cum se accesorizează, cum se îmbracă, cum socializează cu ceilalți și cum încearcă să se pună în valoare și să se remarce la locul de muncă sau în relația cu ceilalți, să ajute. Față de celelalte anime în care fata devine remarcată în momentul în care îi se schimbă fizicul și așa încep să fie atrași de ea diversi băieți sau chiar un băiat anume, ei, aici Yumeko atrage prin personalitate, prin caracter. Ador felul în care se complimentează, își vede valoarea și nu are nevoie de cineva să-i spună cât de minunată este, care sunt calitățile ei și le vede și le însușește și le asumă. Și ce îmi place este că nu e vorba doar că atrage un interes romantic sau mai multe, e vorba de prieteni, colegi, felul ei de a fi îi atrage pe ceilalți mai aproape de ea. Dar, desigur, de ce nu, și poate atrage chiar și interese romantice mai târziu. Să nu mai spun că ador toate ținutele lui Yumeko, sunt absolut superbe, aș purta oricare din ele. Iar pe lângă partea comică, partea de dezvoltare personală, există și o mare intrigă în acest anime. Mai degrabă, dacă nu mă înșel, tot în primul episod se menționează faptul că Yumeko n-ar fi încercat de fapt să se sinucidă, ci cineva ar fi încercat să îi facă felul. Și de aici pornește un caz de a afla ce s-a întâmplat, care este povestea. Nu știu, vă las pe voi să aflați în continuare.
Iar ca o concluzie aș spune că tema animeului este mai mult acceptarea de sine, iar ca subtema aș încadra romantismul. Este un anime vesel, dar totuși cu momente de angoasă, dar per total care te pune într-o dispoziție foarte bună. Și în general ador animeurile care portretizează niște cupluri mai diferite față de ceea ce poți vedea de obicei, de exemplu Lovely Complex, Ore Monogatari, Kaguya-sama. Dacă aveți și voi recomandări de astfel de anime, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Chiar îmi doresc să văd și poate să vorbesc în următoarele clipuri despre ele. Sper că v-a plăcut acest videoclip, iar ca răspuns la întrebarea de la care a pornit acest clip, probabil v-ați dat seama că nu este unul absolut, ține de fiecare persoană în parte și cât de mult muncește o persoană pentru a ajunge acolo unde își dorește să ajungă. În continuare, dacă doriți să vedeți mai multe recomandări, anime, vorbim despre manga, jocuri, cultură japoneză în general, vă rog să vă abonați la canalul meu, să-mi dați un like, un comentariu, un share pe paginile din care faceți parte. Eu am fost Kitsune Senpai și ne vedem data viitoare!